Salutare acvariști și acvariste! Azi voi vorbi despre sare și utilizarea ei în diverse patologii sau în prevenirea anumitor probleme. Cei care îmi urmăriți postările scrise ați putut vedea în trecut că am achiziționat acești pești guppy care au problema că se scarpină. De obicei, scărpinatul este cauzat de niște paraziți externi. Aceștia pot fi localizați pe branchii sau pe piele. Pentru un diagnostic corect ar fi necesar să prelevăm niște mostre de pe pielea peștilor, să punem mostrele respective la microscop și să le pigmentăm cu diverse substanțe și așa mai departe. În acest moment, bugetul canalului nu poate să satisfacă aceste necesități, mai ales din cauza costului mare a unui microscop cât de cât acceptabil, acesta fiind undeva la 2000-2500 de lei. Prețul de pornire. Așa că, din păcate, o parte din diagnostic rămâne cu semnul întrebării. Știm doar că cel mai probabil avem paraziți externi. Zic cel mai probabil pentru că mai există o situație despre care o să vorbesc într-un episod special. Înainte să enumăr toate utilizările sării sau cele mai populare utilizări, vreau să vă atrag atenția asupra faptului că este foarte important să evităm sarea iodată și sarea care conține diversi aditivi, în special antiaglomeranți. Dacă tot venise vorba de decese subite, este bine să știți că cel mai des acestea au loc din cauza unor factori chimici. Deci ori vorbim de intoxicare cu amoniac, îți vin pești în acvariu, filtrul nu este ciclat și peștii îți mor în 2-3 zile. Mai ales în cazul intoxicării cu amoniac, multe specii de pești încearcă să și sară din acvariu. O altă situație în care peștii mor în primele zile este cauzată de stresul transportului. O să revenim la acest subiect pe parcursul acestui episod și de problema de reglare a presiunii osmotice din celule sau țesuturile peștelui. Mai pe românește e vorba de faptul că apa conține o cantitate anume de minerale, corpul peștelui este adaptat la altă apă și când ajunge la noi atunci este supus unui șoc pe care nu poate să-l gestioneze. În general, peștii sanitari sunt sensibili la prezența sării în apă și este important să ținem cont de acest lucru pentru că o doză care nu face rău la guppy poate să omoare Corydoras în câteva minute sau ore. Singurul studiu pe care l-am găsit cu privire la toleranța peștilor Corydoras este unul în care se vorbește despre 2 grame pe litru concentrație de sare în apă. Cam atât ar tolera specia asta de pești. Din păcate, multe tratamente utilizează concentrații dincolo de această valoare, așa că la peștii Corydoras avem o problemă de genul acesta și e probabil că va trebui să folosim alte medicamente, ceea ce ne îngreunează foarte mult treaba pentru că medicamentele sunt specializate pe anumite boli, pe când sarea o să vedeți că este oarecum nu chiar un leac universal, dar poate să trateze multe boli comune. Astea fiind spuse, haideți să trecem la cifre concrete. Există 2 tipuri de tratament pe care putem să aplicăm peștilor în cele mai multe cazuri, și anume băile scurte, care durează doar câteva minute și utilizează concentrații foarte mari de sare. Aceste concentrații nu pot fi menținute perioade îndelungate deoarece vor omorî peștele. Avantajul lor este că poți utiliza un volum mic de apă cu o cantitate mică de sare și într-un timp scurt. Dacă îți iese pasul acesta, atunci nu trebuie să-ți bați capul să menții concentrația sării la fiecare schimb de apă și așa mai departe. În schimb, este și foarte stresant pentru pește. Apoi avem tratamentul îndelungat. Acest tratament durează de obicei de la o săptămână în sus. Eu aș zice să mergeți pe variantă de 3-4 săptămâni, mai ales în cazul grișului și mai ales în cazul în care temperatura acvariului este mai scăzută, cum ar fi în timpul iernii. Acest lucru este relevant deoarece ciclul de viață al parazitului depinde foarte mult de temperatură. Reproducerea parazitului poate să aibă loc de la câteva zile până la un interval de chiar 6 săptămâni sau mai mult în funcție de temperatură. În cazul acestei boli, adică a grișului, vom folosi 2 grame pe litru în cazul tratamentului lung. Asta ar fi și limita peștilor Corydoras eneus. Totuși, dacă vedem comportamente care sunt ieșite din comun, atunci trebuie să facem repede un schimb de apă și să readucem parametrii apei la valorile inițiale.
Totodată 2 grame pe litru pot însemna și o concentrație toxică pentru plante, motiv pentru care ar fi de preferat ca peștii să fie tratați într-un acvariu separat. Și aici revenim la subiectul acvariului de carantină și de ce este bine să avem carantină când sosesc peștii, nu când se îmbolnăvesc în acvariul principal. Dacă carantinarea se face când peștii sosesc la noi, îi putem introduce în acvariu mare, fără riscuri și nu să mai avem bătăi de cap cu plantele sau cu specii care nu rezistă la tratamente. În cazul infecțiilor cu columnaris sau a bacteriilor care trăiesc pe branchii, avem doar opțiunea de băi scurte cu concentrație mare și anume 10-30 de grame pe litru, timp de 30 de minute. Cartea nu specifică varianta de tratament îndelungat, deci este bine să ținem cont de acest lucru și să avem și un diagnostic destul de precis în cazul acesta. În cazul paraziților externi sau a mucegaiului, există variantă de tratament îndelungat care se face cu concentrație între 1 și 5 grame pe litru. Când avem intervale specificate, întotdeauna trebuie să ne uităm la toleranța peștelui. De exemplu, viviparii în general, mai ales gupii și molii, pot rezista la concentrații foarte mari, pe când anumite specii, cum ar fi neonii, nu o să tolereze o concentrație mare. Dacă avem pești chilii care prezintă simptomele bolii de catifea, tratamentul este de o linguriță la 20 de litri. Dacă ai 60 de litri, vei folosi 3 lingurițe de sare. Peștii care provin din apă salmastră, deci în cazul acestor pești se poate folosi o concentrație de până la 35 de grame pe litru, care este foarte mare și ar însemna că la 10 litri ai 350 de grame, iar la 100 de litri ai 3 kg și jumătate de sare. Așa cum am zis și la începutul acestui clip, sarea poate fi utilizată și în alte scopuri, adică nu doar în cazul paraziților externi, și anume cazul stresului cauzat de transport. Atunci când transportăm pești, trebuie să avem în vedere faptul că aceștia devin foarte stresați. Aici depinde foarte mult și de la specie la specie sau dacă au fost hrăniți sau nu. Așa cum am mai zis și în trecut, transportul peștilor se face cu stomacul gol, adică peștele nu este hrănit cel puțin cu o zi înainte de transport și în timpul transportului e bine să aibă un pic de sare. Nu știu exact cantitatea potrivită pentru fiecare specie, dar 1 gram pe litru nu strică în niciun caz. Iar la sosirea peștelui, tot așa vom folosi între 3 și 5 grame pe litru, cel puțin așa ziceți cartea, dar eu am folosit și cantități mai mici fără probleme. Când peștele ajunge la un alt proprietar, de obicei este supus unui stres foarte mare. Este agitat din cauza transportului, este scos din cutie, ajunge din întuneric la lumină puternică în câteva secunde și cel mai rău este că ajunge în apă cu chimie complet diferită. Toate aceste lucruri cauzează stres biologic și totodată și stres nervos, adică corpul peștelui produce mai multă adrenalină și cortizol, mai ales cortizol, care poate fi foarte periculos, mai ales dacă hrănim peștele în prima zi. În cazul acesta, cartea recomandă o concentrație de sare de 3-5 grame pe litru, adică la 40 de litri poți să ai 120 de grame sau chiar până la 200 de grame de sare. În cazul tratării stresului se recomandă să folosim sare de mare. Eu am folosit și sare obișnuită fără probleme. Fiecare decide cum vrea, dar dacă folosiți sare de mare să aveți mare grijă la aditivi. Deci așa cum am zis, fără iodură adăugată și fără antiaglomeranți. În cazul în care filtrul nu este ciclat, nivelul nitriților este în continuă creștere începând cu săptămâna a doua, iar această cantitate de nitriți poate fi fatală pentru pești. Dacă măsurăm cantități semnificative de nitriți în apă, este important să adăugăm sare. Concentrația necesară este foarte mică, sub 50 mg pe litru, asta înseamnă 1 gram la 20 de litri de apă. Clorura din sare previne absorbția nitriților din apă și cu asta am rezolvat și problema asfixierii. Și acum să facem un pic de practică. Acvariul meu are 40 de litri, voi folosi o concentrație de 5 grame pe litru, ceea ce înseamnă 200 de grame la 40 de litri. Nu am să arunc sarea așa cum este în apă, pentru că s-ar putea ca peștii să ciugulească din ea și să le facă rău la gură sau la tractul digestiv.
După cum puteți vedea, apa cu sare neprocesată nu este atât de clară, are așa o tentă gri, iar pe fundul sticlei găsim o depunere care pare să fie de altă natură decât sarea, adică ceva contaminanți care există în mod natural. Lăsăm vorbăria deoparte și ne apucăm să facem perfuzia la pești. Voi folosi un furtun de aerare. Gaura pe care am făcut-o în capac are diametru de 5,5 mm. Am coborât furtunul aproape până la fundul sticlei, o să rămână vreo 2 cm liberi acolo, ca să nu scoatem și acea depunere. Din moment ce gaura este fix la dimensiunea furtunului, tot ce avem de făcut este să strângem flaconul. Vedem că densitatea apei sărate este mult mai mare și ne lasă așa un indiciu vizual. Din păcate peștii tot se adună acolo. Din păcate peștii continuă să stea acolo și să guste din apa sărată, nu știu exact de ce le convine. Se pare că o să fie un 2 în 1, adică o să facă și o baie cu apă concentrată și o să facă și tratamentul îndelungat. Acum vedem că abia mai picură și am să las să se oprească complet, să se mai amestece cu apa din acvariu. De amestecare o să se ocupe peștii în timp ce se mișcă. Dozarea sării am să o fac pe tot parcursul zilei, deci nu o să fie o treabă grăbită. Având în vedere că tratamentul o să dureze 3-4 săptămâni, nu am niciun motiv să mă grăbesc acum pentru câteva ore în plus. Atât ar fi pentru astăzi, mulțumesc pentru atenție și ne vedem în episodul următor.